Când și-a pierdut măgarul drag, Hogea zâmbea, nu plângea. Și în loc să plece a-l căuta, își sorbea calm din cafea. Toată lumea era mirată, știind ce mult își iubea măgarul, care deja avea zile întregi de când lipsea. Cum ești așa bine dispus când măgarul tău s-a dus? Simt o mare ușurare că nu-s pe el călare, că altfel noi am fi mers amândoi către pierzare. Cu fiul său, într-o zi, Nastratin spre târg se îndrepta, el pe jos, iar băiatul călare pe măgar mergea. Cineva zise: Băiete, de lene ești grav bolnav. Tu stai în șa ca un pașă, iar tactul merge prin praf. Certat pentru ceva la care nici nu ținea atât, că îi plăcea mersul pe jos, el coborâ numai decât. Dar altcineva vine și spune: Ce tată Michel, stă ca nababul pe măgar și fi său e vai de el. Ia-uzi, nici așa nu e bine. Vrând să scape de o cară, altceva încercară și pe măgar amândoi împreună se urcară. Dar un altul, când îi zări, le zise cu glas răstit: Mai lăsați, frate măgarul, nu vedeți că e obosit? Dita mai namilele v-ați suit pe un biet animal și nu-i vreun armăsar, ci doar un amărât de măgar. Ca să nu mai zică lumea că nici suflet n-au măcar, hotărâră să meargă amândoi pe lângă măgar. Voi ori vă prostiți, zise altul, ori sunteți doi smintiți. Măgarul trebuie să-l călăriți, nu să-l însoțiți. Poftim? N-am înțeles ce ați zis. Măgarul trebuie să-l călăriți, nu să-l Altă însoțiți. ocupație n-ai? Vezi, băiete, lumea asta te va judeca oricum. Deci fă după cum știi tu, lasă-i pe cei ce trec pe drum. Măi nerușinatule, dă mai căricarul, stai fudul pe măgar și fata femeie cu copil pe jos. Știai că o cămilă poate răbda fără apă mai bine de 30 de zile? Cămila, da, asta știu precis. Și deșteaptă. Merge și proastă, dacă stă bine cu suplimentele. Cum stătea Nastratin la un pahar în cafenea, de Cămile veni vorba, de sunt deștepte orba. Da, Cămila e un cap luminat, un dobitoc foarte deștept. Omul, pe lângă ea, e ca un bou ce paște în deșert. Ai prea mult vin în pahar, Nastratin, să ți-l mai îndoi. Cum să fie o dihanie mai isteață ca noi? Iar așa. Cămila duce greutăți, dar altele nu cere. Pe lângă cele ce pe cocoașe îi atârnă grele. În schimb, omul poate avea oricâte griji și belele, că el tot o să ia altele în plus cu plăcere. La o răscruce, un străin l-a întrebat pe Nastratin: Care drum duce în oraș? Că m-am încurcat puțin. El i-a arătat spre dreapta fără a spune vreun cuvânt. Mi-ai putea zice, mata, și cam când o să ajung? Hogea îl privește lung, dar nu-i dă niciun răspuns. Știu că mă auzi. Să-mi zici cât fac până în oraș, ți-am spus. Hogea iar tace. Văzând că insistă fără folos, străinul pleacă furios pe drumul anevoios. După ce face câțiva pași, strigă la el Nastratin: Cam jumătate de ceas! Mirat îl întrebă acel străin: Dacă știai, de ce m-ai ținut ca pe un cârnat pe jar? Păi era necesar să văd cât ai pasul de sprințar, că doar n-am glob de cristal. Dacă erai un sedentar, poate mergeai 2 pași înainte și 2 înapoi, ba mai agale și greoi, ba sprinten și vioi. Las că știm noi, știm noi. Într-o zi, Nastratin Hogea, ceartă când vecin având, fuse tras la judecată pentru dânsul jalbădând. Nastratin, plecând să meargă spre a se înfățișa, băgă în sân un pietroi mare și se înfățișa așa. Când reclamantul de dânsul spunea cât îi plăcea, Nastratin, pe taină, sânul își arăta și tăcea. Judecătorul, văzându-l că își bătea sânul plin, toată dreptatea o dete în partea lui Nastratin. Judecătorul a rupt cererea mea în bucăți și mi-a poruncit să mă duc la dracu. Sentința a fost pronunțată.
Nu mai am nimic de adăugat. După ce vecinul său fu din sala afară dat, zise lui Nastratin Hogea: Coate ce mi-ai arătat. El, scoțând îndată piatra, o puse cu cinste jos și se trase la o parte cu chip prea politicos. Dar ce este asta? Zise judecătorul bătrân. Este darul El răspunse: ce ți-l arătam în sân. Ai o inimă de piatră, hainule. Mai înțelept e să fim foarte atenți cu pietroiul nostru. Odată Nastratin Hogea în grădina sa intrând și într-un cireș 3 cireșe mai pârguite văzând, le luă într-un ciurle puse și ca lucru trufanda, plecă la cârmuitorul vrând plocona i le da. Ploconul e plocon. Mergând pe drum și la ele tot cu ochii căutând, vede că una pe alta se bătea într-un loc nestând. Se necăjește pe una care el o socotea că fără astâmpărare pe celelalte bătea. Asta învăț eu minte să mai fie obraznică. Și luând-o în bucă îndată zicând: Tu într-un loc nu stai, ci te repezi tot într-una și în celelalte dai. Mai mergând și privind iarăși la cele ce au rămas, vede că se bat și acestea în fiecare al său pas. Se necăjește și îndată iarăși una în bucă și așa numai o cireașă să ducă plocom plecă. Când se înfățișă cu dânsa, cârmuitorul privind: Dar cum se mănâncă asta? L-a întrebat pe el zâmbind. Hogea o aruncă în gură cu ochii privind la el și o înghite înaintea zicând: Iacă în astfel. Hogea se apucă odată ca să-și facă un cuptor, pe nevasta sa împrejurului, având-o de ajutor. După ce li sprăvinsă, după cum lui i-a plăcut, veni un vecin și îi zise că nu e bine făcut. Nu e bine? Pentru că l-a întors cu gura către vântul de apus, ce era să fie bine spre miază zi să-l fi pus. Altul venind zise iară: Hogea, ce bine făceai către răsări cu gura cuptorul de-l întorceai. Sigur, sigur. Când spui cuvintele astea, parcă mă lovești cu un bici peste urechi. Altul iar îi zise: Hogea, eu în locul de eram, cuptorul spre miază noapte cu gura lui îl puneam. Văzând Hogea că la nimeni lucrul lui nu i-a plăcut, îl strică și apucând iarăși pe rotile l-a făcut. După aceea, din prieteni, în vreun fel de îi zicea, el se apuca îndată și într-acolo îl întorcea. Și așa Nastratin Hogea, cu cuptorul învârtit, al fiecăruia gustul și plăcerea i-a împlinit, zicând: Câtă osteneală pentru un cuptor avui eu, ca să-l fac pe gustul lumii, iar nu după placul meu. Sunt într-adevăr imposibil. Trăim într-o lume îngrozitoare. Spun că un judecător nu prea era băutor, dar își făcuse nevrând un obicei de curând. Adică când se scula și după ce se spăla, câte un rachiu trăgea și apoi la postuș mergea. Așadar, într-o zi, el bând, cum zic, un păhărel și plecând la al său post, s-a întâlnit cu un prost ce ducea un pește viu prins atunci din Eleștiu. Plăcându-i al cumpăra, plăti până la o parașă, îi mai dete un gologan ca să îl ducă la han. Venind și însuși aci el hangiței poruncii să îl gătească frumos, fără zeamă, fără sos, făcând jumătate fript și jumătate prăjit. Deci el, de acolo plecând și la tribunal mergând, îndată se pomeni că și hangița a venit de mână cu un vecin ce o înjurase. Beat de vin, el, amețit cum era, stând pe scaun moțăia și nimic n-a auzit din câte ea a vorbit. Dar ochii și i-a deschis tocmai atunci când i-a zis: Domnule, nu-mi vorbești? Spune-mi ce-mi hotărăști. El, privind-o necăjit, pe loc la ea s-a răstit, zicând: Odată ți-am zis, nu o să-ți dau și înscris. Merge, zic, de ce mai stai? Curând în două să-l tai, jumătate să-l faci pe frigăruie înfipt și jumătate prăjit, după treaba lui grijit. Pârâtul, ce asista și la dânsul asculta, începe să ruga, a plânge și a striga: Domnule, fii milostiv la vina unui bețiv, că așa rău n-am greșit să mor tăiat și prăjit.
Atunci de râs s-au umflat toți câți aici s-au aflat.